Știați că organismul are nevoie de beta-glucani pentru a-și construi o imunitate puternică? Păi desigur, un moment, beta. Ce? Beta-glucani, substanțe excepționale care cresc semnificativ capacitatea de apărare a organismului. Beta-glucanul arată cam așa, dar nu lăsați asta să vă deranjeze. Îl puteți imagina ca pe un puzzle în care fiecare piesă reprezintă un carbohidrat simplu. Să-i spunem liniștit, Zac. Ei bine, acesta nu este tocmai cazul. Beta-glucanii au o proprietate excepțională. Se pot lega de receptorii celulelor imunitare, să le activeze și să le facă să lupte cu virusurile, bacteriile și tot ce nu aparține corpului. Le găsiți în cereale, alge și drojdii, dar cele mai puternice se găsesc doar în ciupercile vitale, cum ar fi reișii, cordyceps sau chaga. Structura ramificată a beta-glucanilor din ciupercile vitale permite conectarea la un număr mai mare de celule imunității și astfel le crește semnificativ activitatea. Și acum o întrebare de control. Cunoașteți marca Mycomedica? Clar. Sunt experți în ciuperci? Chiar ei au descoperit cum să extragă beta-glucanii corecți din ciuperci. Datorită acestui lucru, au creat o gamă unică de produse Mycomedica Pro. Beta-glucanii din ciuperci în cea mai pură și eficientă formă. Era beta-glucanilor a sosit, așa că oferiți corpului dumneavoastră o calitate adevărată. Mycomedia, imunitate născută din natură.